Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face tocăniță de ciuperci. Pentru rețeta de azi ne trebuie 1 kg de ciuperci pe care le-am tocat, 500 de grame de pleurotus și 500 de grame de champignon, 5 cepe medii pe care le-am tocat în solzișori, un ardei gras roșu pe care l-am tocat în cuburi, un morcov mic tocat cu bulețe, 500 de ml de suc de roșii, o linguriță cu boia dulce de ardei, o legătură de pătrunjel verde pe care am tocat-o fin, sare și piper. Și pentru călirea legumelor vom folosi 50 de ml de ulei. Punem o oală pe foc în care punem cei 50 de ml de ulei și așteptăm să se încingă. Apoi punem ceapa, amestecăm și o lăsăm până ce se înmoaie. Mai amestecăm din când în când. Când ceapa s-a înmuiat, adăugăm morcovul, ardeiul și o linguriță cu sare. Mai lăsăm 3-4 minute, amestecând din când în când. Acum punem ciupercile . Amestecăm și lăsăm până ce acestea își vor pierde din volum și se vor înmuia. Amestecând din când în când, bineînțeles. După 15 minute ciupercile au scăzut în volum. Sunt aproape fierte, așa că adăugăm sucul de roșii. Amestecăm. Acum punem piper măcinat. Și mai punem puțină sare, dacă mai e nevoie. Și amestecăm bine. Mai punem un pahar cu apă și mai lăsăm să fiarbă încă 15 minute. Amestecând din când în când. Mai amestecăm puțin, adăugăm și boiaua și lăsăm să fiarbă în continuare. Tot la fel, amestecând din când în când. După cele 15 minute, adăugăm și verdeața, amestecăm
și închidem focul. Tocănița cu ciuperci este gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Vă doresc o zi frumoasă!